Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia din săptămâna prezentă sau din săptămâna care tocmai a început. Și te rog frumos de aici să ții informațiile cu care rezonezi. Să fii deschis la anumite interpretări, la anumite informații, pentru că îți pot fi utile. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru că sunteți minunați. În altă ordine de idei, vineri nu am putut fi alături de voi, deși am filmat. Nu am avut suficient timp la dispoziție să și editez filmarea, pentru că în familia mea s-au întâmplat foarte multe lucruri. Joi am simțit nevoia să o țin pe fetița mea acasă. Intuiția așa mi-a spus, așa am făcut. Eu întotdeauna fac ceea ce spun, fac ceea ce transmit și aici pe canal. Nu spun unor oameni, ar fi bine să facem așa sau așa, ca eu să fac lucrurile diferit. Nu. Intuiția mea este foarte puternică și sunt profund recunoscătoare pentru toată munca pe care am depus-o de-a lungul anilor să ajung unde sunt. Eram cu fetița mea acasă, mă apucasem să lucrez pentru canalul de YouTube, terminasem de lucrat alte lucruri de care mă ocup, când am primit un telefon de la mama mea pentru că și-a rupt mâna. Am luat-o pe fetița mea, am mers la UPU, la urgență, i-a pus mamei mâna în gips, va avea nevoie și de operație, dar nu asta este totul. În acea dimineață am simțit că ceva se întâmplă și toată săptămâna trecută v-am spus, se întâmplă ceva și la nivel personal, dar și la nivel global, internațional, și este ceva ce se întâmplă subtil, nu neapărat în fața ochilor noștri. Mama mea nu își amintește cum a căzut, nu își amintea nimic, nu era rău, plecase pur și simplu de acasă să facă niște treburi administrative pe care le avea de făcut. Totul a venit, vă dați seama, către mine ca un șoc. Noaptea, fetiței mele i-a fost foarte rău, nu am dormit, am avut grijă de ele, totul s-a terminat până la urma urmei cu bine, dar vineri am aflat că unei alte fetițe i-a fost rău, acelea simptome, aceeași indigestie și pun ghilimelele de rigoare, pentru că de fapt această indigestie a ei și a altor copii, pentru că au fost mai mulți, am aflat între timp, am pornit o mică cercetare a tiparelor de atunci, au reacționat de fapt ca o consecință a respingerii programului care s-a forțat în acea zi în conștiințele noastre. Toate simptomele tuturor copiilor au fost de indigestie și dacă m-aș fi dus la medic, mi s-ar fi spus că este o enteroviroză, ceva viral. Nu știu dacă știți, nu știu cine mă ascultă, voi repeta aceste informații pentru că sunt utile și importante, sigur, dacă doriți să le luați aminte. Nu există virus, virusii există doar în tehnologia informației, în IT, în programare, software. Am lucrat 17 ani în tehnologia informației și știu exact ce vă spun aici. S-a folosit tehnologia, s-a împins un program prin impulsuri electromagnetice, de aceea și mamei mele i s-a tăiat filmul. Lucrurile acestea nu se întâmplă random, pur și simplu întâmplător, ci ele sunt calculate și sunt foarte bine organizate și foarte bine puse la punct. Ce vă recomand? Pentru că nu este important ce mi s-a întâmplat mie, vă dau doar exemple concrete pentru ca voi să înțelegeți. Atunci când auziți un om că vine cu niște informații diferite față de ce se întâmplă în narativa pe care o auziți în mod normal, să luați aminte și să vă puneți în pază, să fiți mai vigilenți. Mie personal nu mi s-a întâmplat nimic pentru că eu mă protejez, câmpul meu electromagnetic este mai puternic și probabil că și mama, dacă ar fi fost în preajma mea, ar fi fost protejată prin câmpul meu, prin informația din câmpul meu care respinge automat toate aceste lucruri. Eu le resping prin simplu fapt că am informația, cunosc informația și informația îți dă putere, atât de simplu. Am spus că după perioada aceasta a eclipselor se încearcă o nouă programare, pentru că asta se încearcă și acum ceva vreme v-am mai spus despre niște lucruri, internetul lucrurilor, despre internetul tuturor lucrurilor. Pe de o parte Internet of Things, pe de altă parte Internet of Everything. Suntem conectați unii de ceilalți, unii cu ceilalți și
de asemenea cu tehnologia. Sunt niște studii foarte profunde pe care dacă le vedeți, rămâneți pur și simplu consternați. Încă de la începutul anilor 1970 se tot lucrează la așa lucruri și mai mult decât atât, asta este ceea ce știm noi. Tehnologie și foarte, foarte multe lucruri există dintotdeauna, noi abia acum aflăm despre ele. Ca și în acele momente în care aflăm despre o nouă versiune a telefonului. Noi folosim aceste telefoane și aceste noi versiuni, așa cum folosește și fetița mea jucăriile din plastic. Doar ca să pară că evoluăm și să pară că facem anumite lucruri, însă există o tehnologie și există niște lucruri pe care noi dacă le-am vedea, nu le-am putea percepe, nu le-am putea înțelege și așa mai departe. În consecință, săptămâna ce urmează să știți că va sta la baza lucrurilor care s-au încercat acum împinse în conștiința noastră. Sunt foarte multe aspecte tensionate care se formează, dar cele mai profunde se formează între Jupiter, Marte și Pluto. La un nivel foarte profund te poți elibera de toxicitate și de tot ceea ce are legătură cu nereușita neamului tău, pentru că nu poți trăi în trecut, pentru că dacă trăiești în trecut nu faci altceva decât să-l retrăiești zilnic, ba chiar mai mult și în viitor nu vei face altceva decât să reproduci trecutul, sau poți să mergi pe o pantă foarte superficială în care să fii inconștient, să nu vezi nimic din ceea ce spun eu aici, ba chiar mai mult de atât să nici nu înțelegi vreun cuvânt din ceea ce spun și lucrurile să se prezinte pur și simplu normal în viața ta, cu bune și cu rele. Pluto se pregătește în luna octombrie să iasă din retrogradare. Am vrut să mă apuc să filmez zodiile, după cum vă imaginați, numai timp de asta nu am avut, însă voi încerca. Dacă reușesc bine, dacă nu, nu voi mai pune presiune pe mine pentru că am foarte, foarte, foarte multe lucruri de făcut. Mi este drag să o fac. Schițele deja sunt făcute, deja m-am uitat pe hărți. Dacă se așează lucrurile în liniște, o voi face. Dacă nu, nu. Sau voi începe să le filmez și le postez indiferent de data la care apar. Iar voi vă uitați dacă doriți sau dacă vă este util. Așadar, este o săptămână în care trebuie să fim foarte echilibrați, foarte ancorați în acest plan fizic și Mercur va face niște quadraturi, adică niște aspecte tensionate. Pur și simplu se taie filmul, facem inconștient niște lucruri, plecăm de acasă și uităm ce vrem să cumpărăm, treburi de genul acesta în momentul în care uiți, pentru că mi-am amintit despre niște lucruri și vă spun imediat ceva, atunci este momentul oportun pentru ca tehnologia să lucreze, să implementeze gânduri noi în conștiința ta. Nu știu dacă ați observat, poate ați observat, poate nu. Oamenii au memoria de lungă durată foarte afectată. Câte lucruri s-au întâmplat de-a lungul timpului, toate au pierit. Noi ne ducem viața așa de la zi la zi, traiul zilnic, fără să mai luăm în calcul sau să mai vedem un tipar mai mare, o schemă mai mare a lucrurilor, pentru că așa stau în acest moment datele din problemă și în consecință vrem să fim bine, să fim prosperi. Nu putem pentru că ar trebui să ne ținem un jurnal. Eu am început să cumpăr cărți de literatură clasică din diverse domenii, nu doar literatură clasică, pentru ca fiica mea să le aibă. Le-am avut, s-au învechit, s-au deteriorat, le recumpăr. Tocmai pentru a avea datele, îmi notez multe evenimente care s-au întâmplat, pentru că dispar de pe internet. Dispar, pur și simplu vor dispărea și nu veți mai găsi informațiile sau sunt scoase de pe internet și sunt modificate. Și atunci când vei căuta o informație, nu va mai coincide cu ceea ce s-a întâmplat sau cu ceea ce ai trăit tu de fapt. Să vedem mai departe. Ce ne spune energia? Chiar am spus astăzi mamei când mergeam pe drum să fie atentă că este o pânză, este ca o pânză de păianjen, să nu o ia în cap. Ea s-a uitat ciudat, n-a înțeles ce vreau să spun. Zic, uite mama, sunt niște fire aici. Credeți-mă că suntem înconjurați de tehnologie, de fire, pe care unii le văd, alții nu le văd. Suntem înconjurați de fel și fel de sisteme și este foarte important să fiți lucizi în proporție de 99%. Cât puteți voi de mult. Concluziile la care am ajuns eu sunt unele complicate și complexe și poate vine ziua în care le dau și mai departe.
busuiocul, prosperitate, noroc și iubire. Și aici am o gărgăriță. Se uită fiica mea la niște desene animate, gărgărița și motanul negru. Gărgărița folosește un totem, un animal de putere, care este simbolul creației, iar motanul negru folosește un animal de putere, care este simbolul distrugerii. Acele două simboluri, când se unesc, formează, practic, un nou simbol, un nou animal, să îi spunem așa, că nu știu cum să-i spun. Ele se numesc Kwami în desenele animate, care este Kwamiul realității. Și când interacționezi cu acest Kwami al realității, poți să spui o dorință. Însă, trebuie să fii atent ce îți dorești, pentru că în natură, la nivel energetic, totul este în echilibru. Și, spre exemplu, ca să înțelegeți, dacă tu vrei ca de acum înainte căpșunile să fie verzi, va trebui ca mazărea să fie de acum înainte roșie. Spre exemplu. Deci, ce dai, ce primești, ce vrei și ce sacrifici. Aici, pentru a avea prosperitate, noroc și iubire, trebuie să plantezi iubire, să faci lucruri cu iubire, să dai la schimb iubire. Nu o da așa, pur și simplu, întâmplător pe stradă oamenilor care poate nu o merită, ci iubește-te pe tine, ai grijă de tine și aliniază-te la frecvența potrivită pentru tine. Pentru că despre asta este vorba și în legea cauzei și a efectului. Și vă mai dau un exemplu. Simt nevoia astăzi să vă spun așa lucruri. Dacă vă plictisesc, mergeți poate acolo unde alții nu vă plictisesc. Avem omul A și omul B. Pentru că asta ne spune și fizica cuantică. Noi suntem toți particule, praf de stele. Și aceste particule sunt interconectate prin undă, prin frecvență. Acea conectare se numește entanglare. Când unul suferă, este influențat și celălalt. De aici vine și legea karmei. Dacă tu vrei să te răzbuni pe cineva, intri într-un cerc, într-o spirală, de unde ți se întoarce sub efectul de bumerang ceea ce transmiți. Nu reușești să schimbi nimic. Arunci cu ură, ură primești la schimb. Pentru a te elibera de o karmă, pentru a te elibera de un strat, pentru a te elibera de o durere, trebuie să uiți că acest om există, să-l ierți, să nu mai ai treabă cu el, să-ți devină tot una. Iar atunci intervine liberul arbitru în povestea asta, unde dacă continui să urăști pe cineva, rămâi în această poveste în care ești entanglat, legat de omul ăsta și viața ta va fi un dezastru, sau ai liberul arbitru în care îl ierți, îți vezi de treaba ta și poți să intri pe acest nou potențial, pentru că de aceea vă spun și eu că există un potențial cu mai multe variabile, cu mai multe posibilități, cu mai multe probabilități și de aici viața ta o ia pe o cale armonioasă și prosperă. Iar voi în această perioadă sunteți cu acest Kwami, cu acest totem de curiozitate ce am tras aici. Foc, trecutul și cameleonul. Interesant. Sunteți cu acest simbol al creației și cu busuiocul, care este o plantă care te ajută să cureți, te urcă în vibrație. O săptămână, o perioadă din care poți să începi să cureți, să te eliberezi, să tai acel cordon care te entanglează, te leagă de nefericirea ta, de toate lucrurile care n-au funcționat, pentru a putea să te desprinzi și să mergi înainte către prosperitate, iubire și către o viață mai armonioasă. Păzindu-te prin conștiință și luciditate de această tehnologie care ne înconjoară. Și aici avem frunze. Foarte interesant. Progres, reînnoire și înviere. Avem o muscă și o libelulă. Exact cum spuneam, te duci către această energie care te distruge, fără să-ți dai seama că te învârți în cerc, sau mergi către creație, către libelulă, către fertilitate, către acest potențial. Pentru că totul este ciclic în natură. Luna. Sigur că toate aceste lucruri au legătură cu luna. Aici avem o molie, tot în aceste desene animate. Îl avem și pe personajul negativ, care este Hawkmoth, o molie.
iar el, practic, posedă prin animalul său de putere, să îi spunem așa, conștiințele oamenilor. Oamenii fac anumite lucruri, fiind posedați de energia acestei Molly, acestui personaj negativ, iar când Buburuza, prin puterea creației, îi ajută, ei își pierd memoria, nu-și amintesc ce s-a întâmplat. Vă pot ieși la suprafață niște amintiri sau puteți să căutați în subconștientul vostru, în liniște, ce vă blochează, de ce nu sunteți prosperi, de ce nu aveți relații armonioase, însă trebuie să acceptați ce găsiți acolo și să fiți foarte, foarte sinceri. Pentru că Pluto va face quadratură cu Marte la un moment dat, pe parcursul acestei luni, va face opoziție cu Jupiter. Este vorba despre egalitate, despre nevoia de a fi tratat în mod egal, despre forță nebănuită pe care o ai și despre capacitatea de a face fie bine, fie rău, fără să îți dai seama, fără să fii conștient de asta. Ciclicitate și intuiție și mușețelul. Blândețe, relaxare și somn. Trezirea în conștiință sau poate ai nevoie de odihnă. Eu cu siguranță am, dar pe mine mă încarcă cu energie ceea ce fac acum. Altfel nu aș fi fost aici. Numărul 6 și berbecul, echilibrul dintre energia feminină și masculină, forță în rutina ta, să treci prin toate, să le depășești pe toate, o realizare, succes la nivel de sănătate, ceea ce mă bucură, având în vedere situația dată, recunoaștere la locul de muncă, sau simți că faci lucrurile cu sens, se vede că ai făcut ceva, că ai investit în ceva sau că ai depus un efort, victorie, ești un învingător. Un maestru, te poate ajuta cineva, îți întâlnești maestrul. Regele muntelui, treci prin multe sau ai trecut prin multe și acum respiri ușurat, treci peste orice, practic. Te regenerezi, se regenerează ceva în urma efortului tău, pentru că tu faci asta posibil. Regele de bâte, uite cameleonul și focul pe care vi le-am arătat mai devreme, eremitul, asul de bâte și focul, incredibil, turnul, Uranus, retrograd în Gemeni și lumea. Tehnologia din spatele eclipsei. Hai să vedem la nivel personal. Eu vă las aici informațiile așa cum le înțeleg, așa cum sunt ele, voi vă luați ce vă ajută pe voi. Pe zona de relații este o perioadă în care se poate clarifica ceva. Este o perioadă în care s-ar putea ca unul dintre voi să fie gânditor, iar celălalt doar perechea sa. Unul dintre voi să vrea să discute, celălalt să își vadă de treabă. Poate fi o perioadă în care cineva rupe tăcerea. Pur și simplu este dragoste la prima vedere pentru unii dintre voi. Sau este ceva, un eveniment care se întâmplă neașteptat, dar care încheie un capitol. Resuscitează un capitol, redeschide un capitol, dar frumos. Pot fi o sumedenie de lucruri care se întâmplă, dar care au un desnodământ fericit. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre curajul de a pleca dintr-un loc după îndelungi încercări de resuscitare a relației, după îndelungi încercări și șanse oferite partenerului de viață. Poate fi vorba și despre faptul că în sfârșit întâlniți pe cineva în urma unui traumatism, în urma unei traume, în urma unui șoc avut. Sau poate fi o interacțiune neașteptată care are ca și consecință o frumoasă relație, o frumoasă poveste de iubire. De unde nu te aștepți, sare iepurele, spunea un proverb. L-am adaptat eu. Mai poate fi vorba și despre faptul că nu te simți singur, simți că ai forță să faci anumite lucruri, simți că acum poți înfrunta munți, furtuni. Uite, aici avem nebunul. Simți că acum poți înfrunta furtuna, poți face niște lucruri. Poate fi vorba și despre o idee genială care îți vine. Poate fi vorba și despre o comunicare neașteptată, despre faptul că îți găsești în sfârșit liniștea sau afli un rezultat care te bucură.
și vorbim despre relații de orice fel. Poate fi vorba și despre partea de contabilitate, despre veniturile tale care cresc sau despre o idee de colaborare. Se întâmplă ceva, fie în afacerea ta, fie la locul tău de muncă și parcă vezi o mică creștere la nivel financiar. La nivel de sănătate, din nou, atenție la sistemul nervos care poate fi scurt-circuitat, iată cum s-a întâmplat acum și voi nu trebuie să mă credeți, trebuie doar să testați. Testați voi, căutați voi, informați-vă voi. Sunt foarte multe lucruri în această lume care contează mai mult sau mai puțin, dar sunt anumite lucruri care contează cu adevărat și printre ele este informația. Cine are informația are și puterea, conduce și lumea. Informația, dacă vă apucați de căutări, veți vedea că duce în direcția pe care încerc eu să o explic aici. Atât cât am și eu timp să descoper această informație și atât cât îmi permite mie informația să trec dincolo de plasa energetică pentru a o putea accesa, și intuiția și informația. Vorbim despre începuturi neașteptate care te bucură, vorbim și despre încheiere, dar vorbim despre o multitudine de sentimente sau de trăiri care sunt ca un fel de apogeu, de săvârșire, o încheiere frumoasă, un deznodământ plăcut, o bucurie. Lumea înseamnă ceva se încheie cu succes, un obiectiv atins. Voi acoperi aici. Treci peste o etapă de izolare, simți că te poți mișca acolo sau în cazul sau în contextul în care te simțeai neputincios. Închei o perioadă de neputință. Te obișnuiești cu ceva sau lucrurile încep să progreseze puțin. Sau poate spargi un tipar, treci peste o obișnuință, începi ceva nou, te acomodezi, ești mai entuziasmat, mai optimist. Roata destinului, omul potrivit la locul potrivit, vulturul bicefal, două direcții, niște alegeri foarte importante, fie să rămâi în locul în care ești, fie să prinzi curaj, să ai voință, să te miști către o altă direcție care este total diferită față de zona ta de confort, pentru că nu este confortabil nici să ai succes, nici să fii fericit, nici să fii iubit, pentru că poate nu cunoști aceste stări sau poate pentru că ai învățat că este greu, viața e grea și doar asta știm, însă acest coami, acest simbol al gărgăriței, Ladybug, creează. Ai puterea să creezi prin forța spiritului tău ceva nou și să închizi niște cicluri vechi sau să schimbi ceva în ceea ce faci tu acum. Activitatea ta, ceva la locul de muncă, ceva în familia ta se schimbă, se poate schimba pentru că ai acest culoar în urma liberului tău arbitru, în urma unor decizii pe care le poți lua, să închei această stare de neputință. Poți ieși din asta. Te poți mișca. Poate fi și ceva la nivel financiar. Niște bani pe care îi primești neașteptat. Uite din nou turnul. Evenimente care te duc pe drumul corect. Cunește ceva în sensul în care se sparge un blocaj energetic și cu foarte puțin timp înainte mama mi-a arătat o vânătaie care nu mai trecea, iar răspunsul meu a fost când mi-a arătat acest lucru: ai un blocaj energetic care o să pocnească, o să bubuie. Și a bubuit. Nu am apucat să îi spun mai multe pentru că am multe lucruri în cap, în minte, în suflet și eu ca tot omul. 7 de monede, cu foarte mult calm. Pentru unii dintre voi, uite, lavanda, se curăță ceva. Lavanda ține la depărtare țânțarii. Țânțarii sunt niște insecte care îți iau sângele din organism. Deci te vampirizează la propriu, așa cum știm și din basme și din mitologie. Asta înseamnă că poți ține virusii la distanță, informațiile nedorite, pentru că tocmai de aceea copiii despre care v-am vorbit, printre care și fata mea, au respins programul, virusul, ceea ce se transmitea prin informație, prin tehnologia nevăzută care există. Și v-aș putea explica, este complex, cine știe, am timp într-o zi. Ceva din ceea ce ai făcut tu bine, acum iese la suprafață. Unii dintre voi puteți câștiga un premiu, se întâmplă ceva fenomenal de bun. Evitați ceva
printr-un anume eveniment, printr-o anume știre, sunteți deviați de la un traseu, dar pentru a fi protejați. Regina de bâte. Vedeți o aliniere. Te aliniezi cu linia ta de destin actuală, linia ta de destin, și aici fac referire la potențialul cel mai bun pentru tine să fii prosper, iubit și în siguranță. Poate fi vorba despre o schimbare în ceea ce privește relația ta cu cineva foarte drag, cu un om pe care îl consideri suflet pereche. Poate fi o reevaluare, poate fi ceva legat de mașină, să aveți grijă la revizie, la partea tehnică, poate fi ceva legat de locul de muncă, obții ceva, un lucru, îndeplinești un obiectiv, ai succes, faci niște lucruri acum sau ai făcut niște lucruri anterior și acum culegi roadele. Aici avem 6 monede pe masă și una în mână. O oportunitate care apare în urma unei vești care te surprinde, șansa ta, norocul tău. Nu mai ești la mâna nimănui, nu mai depinzi de ceva anume, deci devii independent, te poți mișca. Vedeți, avem 5 de monede, 6 de monede, 7 de monede, secvență numerică, progres, avansezi, ești avansat, poți primi o promovare. Cât despre sănătate, atenție la nivel general, așa, la orice nivel. Împărăteasa, un început, succes, ești apreciat. Pot fi niște bani pe care îi primești, poate fi un loc de muncă, poți fi tratat corect, ți se ușurează viața în relație, totul devine mai ușor în această perioadă. Poate fi vorba despre faptul că se face lumină într-o poveste foarte complexă, foarte încălcită, pe care ai trăit-o, pe care ai experimentat-o. Poate fi vorba despre o sarcină, chiar și acolo unde să spunem că oamenilor li s-a spus că sunt infertili. Am văzut multe miracole de-a lungul timpului. Am avut o perioadă în care doar așa povești auzeam, doar așa povești, vedeam în hărțile oamenilor. Între timp, 80% dintre cei cu care am discutat au avut copii pe cale naturală. Vorbim despre o perioadă în care ești vizibil atrăgător, despre faptul că te aliniezi cu un obiectiv pe care ți-l îndeplinești. Tot ce iubești tu mai mult pe lume poți avea, se poate întâmpla ca cea mai mare dorință a ta să se realizeze. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care nu stați la discuții. Nu vreau să mai aud, lasă că știu eu mai bine ce am de făcut. S-ar putea să fie și o mică luptă pentru putere aici, o săptămână în care vă ciocniți în idei cu cineva. Nu există nimeni altcineva. Culoar liber. Aveți culoar liber să faceți anumite lucruri. Practic, norocul vă surâde. Ai steaua ta. Este doar steaua ta. Știți că mai avem o vorbă. Ce îți este dat în frunte ți este pus. Norocul tău, steaua ta, iubirea ta, casa ta. Exact așa este această săptămână. Deschide un potențial unde să nu mai dai atât de mult din coate, să nu mai oftezi, să nu mai lupți atât de mult pentru ceea ce îți dorești. Însă trebuie să fii conștient când faci alegerile. Lucrurile funcționează prin acțiune. Noi facem ca lucrurile să se întâmple. Nu pică din cer. Și pasiune. Poate fi o relație foarte pasională, poate fi ceva ce v-a consumat, un proiect la care ați lucrat mult cu pasiune, cu voință, cu determinare. Poate fi vorba despre elucidarea unui mister, despre clarificarea unei relații, acolo unde poate suspectați partenerii de viață că vă înșală sau unde exista foarte multă gelozie, lucrurile se liniștesc. Uite, aici avem get, have, să apuc, să am. Last este îndrăgostit, dar la un nivel jos, pe o vibrație joasă, cam cum facem noi toți oamenii, pentru că nu asta este iubirea adevărată. Vorbim despre pasiune, cu gelozie, cu treburi de genul acesta. Nu așa funcționează lucrurile, dar se pot lămuri niște situații sau puteți afla niște vești surprinzătoare
în ceea ce privește iubirea, dragostea, gelozia, relația, poate o sarcină, poate unii dintre voi sunteți căsătoriți și aflați vești despre copii din afara căsătoriei, deși este foarte puțin probabil, dar nu se știe niciodată, pentru că avem și așa informații aici în potențial, sau poate fi vorba despre faptul că în sfârșit ți se confirmă ceva, și anume faptul că cineva te iubește. Interesantă energia. Hai să mai luăm o carte. Ce vrea să spună cartea asta cu pasiunea? Am văzut sicriul, ceva se încheie, deci ai parte de succes, respiri până la urmă liber, ușurat, și cadoul ce afli este steaua ta în frunte, ți-e pusă, ai drumul tău, te apropii de ceva, un cadou, te liniștești. Vezi? Dispare, este foarte difuză această informație de aici, o amintire. Poate fi o reconectare cu cineva din trecut, ceva absolut neașteptat. Poate fi un berbec, poate fi cineva de la locul de muncă sau un om pe care îl vedeai într-o perioadă zilnic, sau poate fi vorba despre faptul că ai acum o mare șansă să-ți schimbi viața, să-ți schimbi rutina și să o iei pe altă traiectorie, pe alt potențial. Cu cât ești mai conștient, cu atât mai bine, dar este o săptămână pentru aceia dintre voi care activați acest potențial, care vă poate duce departe. Energia aceasta, această probabilitate vă poate schimba unora dintre voi cu adevărat viețile. Să vedem și talismanele. Uite niște alegeri importante, folosește-ți busola, doar nordul. Avem doar nordul, steaua, luceafărul. Vei fi ghidat, ești ghidat, ți se arată drumul, nu te încăpățâna. Încrederea în tine, stima de sine, valorezi mai mult. Pentru unii dintre voi sunt complimente, cineva se poate îndrăgosti de voi sau apare cineva din trecutul vostru care vă declară sentimentele, sau poate fi vorba despre faptul că partenerii voștri de viață vă sprijină, sau la locul de muncă aveți sprijin din partea unui om care vă apreciază, vă stimează. Suntem ceea ce credem că suntem, foarte adevărat. Uite din nou eremitul. Apare o soluție, veți descoperi niște lucruri, faceți lumină într-o poveste complicată și vă relaxați. Pentru alții dintre voi este timpul să lăsați în trecut niște lucruri și mai aveți o șansă. Mai aveți o șansă să vedeți adevărul sau să vă lămuriți într-o anumită privință. Încă o șansă și poate pentru unii dintre voi apoi gata. Pentru unii dintre voi începe un drum absolut mistic, miraculos, magic. Uite, trenul de la Hogwarts, Harry Potter, 3x4, lumea din care facem noi parte. 34 este și el un număr pe șirul lui Fibonacci și practic este fix momentul de după luminarea minții, după 33. O experiență care te ajută să te transformi. Tu și cineva drag ție, vă transformați împreună, tu te transformi și dintr-o dată lucrurile capătă mai mult sens. Uite, mai ai o șansă, o a doua șansă, apare o șansă sau se încheie ceva, stai de vorbă cu un om cu care poate chiar dacă nu mai ai nimic sau nu mai ai sentimente, este nevoie de o încheiere acolo și să fie o încheiere pe curat, cu inimă deschisă, fără niciun pic de suferință, să fie așa, cu bucurie. Lasă în urmă ceva cu bucurie, cu detașare, nebunul. Și o iei de la început și mai devreme am văzut nebunul în acest set de cărți. O nouă șansă. Mai încearcă o dată, îți găsești un loc de muncă, mai încearcă o dată, trebuie să-ți iasă analizele bine, mai încearcă o dată. Fertilitatea. Poate fi o veste bună că ceva se naște, ceva vă iese, o firmă, un proiect, o casă, poate fi conceperea unui copil sau poate fi vorba despre faptul că în sfârșit poți să faci ceva ce iubești foarte mult. Pui pasiune în ceva sau acolo unde ai pus tu pasiune, uite, lucrurile iau amploare. O bucurie care implică poate ceva ce are legătură cu planul internațional. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi este vorba despre o așteptare și o acceptare. Să fiți un pic mai răbdători. Aici spune zâmbetul este același în toate limbile. O diferență culturală.
Nu te bucuri pe deplin din cauza unei diferențe culturale, poate sunteți plecați din țara voastră natală și atunci voi aveți această traiectorie a omului care trebuie de 2 ori mai mult să se adapteze sau să facă față unor anumite situații, însă alegerea vă aparține dacă vreți să vă retrageți sau să continuați ceva anume. Iar aici avem Fecioara, unde acum am avut și eclipsă. Un început, casa a 6-a, un berbec și o fecioară poate fi. Identitatea mea, îmi schimb identitatea, schimb tiparul, schimb versiunea mea și în fiecare zi devin din ce în ce mai bun sau trebuie să mă organizez puțin. Avem și eremitul aici, să fac niște calcule, să mă ordonez puțin, să începeți să lucrați la un proiect care va lua amploare foarte ușor, să lăsați deoparte sindromul impostorului unii dintre voi, să călătoriți, să vă organizați o călătorie practic, pentru că aveți nevoie de odihnă. Pentru alții dintre voi începe ceva absolut magic. Nici voi nu bănuiți ce oameni puteți întâlni, ce lucruri minunate puteți face. Iar pentru alții dintre voi, într-o notă foarte optimistă, acesta este doar începutul. Ești doar la bază, la prima cărămidă. Mai ai mult de construit, nu te da bătut. Mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine oricând, oriunde și data viitoare. Revin alături de voi, sper cu zodiile, dacă nu, vă țin la curent din aproape în aproape despre cum stăm cu energia zilnică. Să fiți bine! Pa, pa!